Bună ziua! Mă numesc Păunescu Victor Cătălin și sunt absolvent al Facultății de Agricultură, promoția 2009. În momentul de față lucrez ca reprezentant la KBS Semințe, unul din top 3 producători de semințe la nivel de România. Am o experiență în acest domeniu de 12 ani, de la început la cei de la KBS. Sunt strâns legat cu domeniul de agribusiness și ceea ce vă pot spune că este nevoie mare de oameni în acest domeniu pentru a performa în agricultura românească. Eu am început alături de Facultatea de Agricultură, am făcut primii pași, de unde am avut și am pus și bazele, ceea ce vă pot spune că acolo puteți întâlni oameni foarte profesioniști care te pot îndruma în toate direcțiile și vă pot oferi sprijinul pentru a fi performanți în agricultură.